Bine v-am găsit! Am nostalgite prin anii 86-87 când niște prieteni, cred că aveau niște trese fiecare pe umerii săi, ne invitau să vedem filme și am văzut în 87, cred, un film care ne-a debusolat complet. Eram în plină perestroică și România ajunsese ca niciodată să aștepte eliberarea de la ruși. Am văzut un film, Gorky Park. Abia acum, deci din 87 până acum în 2016, aflu și eu că există un autor, Martin Cruz Smith, pentru că atunci a fost înnebunit de film. De ce? Să vezi în București lui 87, în care era dictatura cea mai chircită și mai chinuitoare și mai grotesc morbidă, să vezi un film brusc de spionaj, o anchetă detectivistică, 3 morți desfigurați în Gorky Park, în Moscova, anchetă dusă de un detectiv, un procuror, un polițai, Arcașa, Arkady Renko, care intră în conflict cu KGB-ul. Să vezi poliția coabitând cu procuratura împotriva KGB-ului, KGB care ține un tip american care este în egală măsură agent informator KGB și agent informator FBI, pentru că mulge practic bani și de la americani și de la ruși, care încă din război, din 42 și în 43, ajunge să facă mizerii și să se pună bine cu organele, pentru ca astăzi să vândă pe tavă amărâți de intelectuali ruși care vor să fugă din țară. Un tip Osborne, deci Osborne, omul nostru jucat în film excelent de Lee Marvin, cu o virilitate formidabilă. Omul acesta vrând să ia zibeline, niște animale, niște hermeline, zibeline din Rusia, să le ducă, să le reproducă în America. Dar să vezi KGB-ul cum păstorește fără de lege și să vezi un detectiv, un polițai rus care ajunge să se opună sistemului și să-și dea seama că cel care îl vinde, cel care îi păstorește și care îi malformează ancheta este chiar procurorul șef al Moscovei, care ajunge să fie împușcat în cap, chiar de iubita detectivului nostru. Să vezi în 87 un detectiv rus care face dragoste minunat cu o Irina care vrea să fugă din Rusia, să rămână în America și care este injectată de KGB la rândul ei. Toate chestiile astea închipuiți-vă în mintea unui biet bucureștean din 87 și care acum, la peste 60 de ani, ajunge să le citească în această carte. Acum, în anii ăia, noi nu știam încă, nu eram conștienți de toată istoria luptelor dintre diferitele subansamble ale aparatului cel mare. Exact cum la nazism era undeva onoarea Wehrmachtului, armata care era stânjenită de fanatismul gestapoviștilor și al celor de la SS, așa cum cei din diplomația lui Canaris se opuneau securității din jurul lui Hitler, la fel și în jurul lui Lenin, al lui Trotsky, al lui Stalin, al lui Brejnev. A fost întotdeauna, ca și la noi, în ceaușism, o luptă, un conflict surd între diversele fragmente care compuneau aparatul represiv. Asta n-am știut noi atunci când vedeam totul ca un monolit de o monocromie și o monotonie perfectă. Aici Martin Cruz Smith reușește exact să ne dea autoinjectarea cu speranțe a polițistului tânăr care face ancheta și din cât ajunge mai sus, din cât este tot mai șantajat și tot mai șocat de modul în care procurorii, KGB-ul, aparatul, toți ăștia știu să țină un american care este și agent FBI, pentru că toată lumea câștigă bani din lucru cu acest om și să vezi că detectivul rus în 81 e cartea, în 83 este filmul trebuie să vă spun că l-are pe Lee Marvin în rolul lui Osborne, William Hurt în rolul lui Arcașa Renko, detectivul, și o Joanna Pecula în rolul Irinei, care a fost nominalizată la Globul de Aur și la BAFTA. În acei ani, să vezi cât de bine se cuplează un detectiv american care vine aproape incognito în Rusia să răzbune moartea fratelui său și toată această
pânzărie în care KGB-ul în sfârșit scapă totul printre mâini grație eforturilor unui singur om, exact șocul pe care l-am avut cinefil atunci, îl am ca cititor abia acum. La revedere!